Deci, salut YouTube, eu sunt Wiz și astăzi o să vă prezint un mic tutorial cum să faceți portalul spre End. Aveți nevoie de iOfender și Ender Portal. Chestia asta. Așa, deci 3 cuburi. Doar n-ar fi 4. Da, și el e yellow, mereu trebuie să bage. Așa îmi place. Ok, o să trebuia să puneți iOfender cam 12 o să vă trebuiască. Da. Și acum ceva foarte important, o să trebuia să spargeți un cub, să-l puneți iar și gata. Tadam, Star Wars. Ăsta este portalul. Foarte ușor. Zici Și- că stele, da. Da. Ok. A intrat fără să... Da, nu contează. Bă. What the fuck? Ok, să mergem sus. Dragonul este pe aproape. Dacă o să vedeți și dragonul imediat. Ok. That's setting. Unde e dragonul? Uitați și Ok. dragonul. Normal n-ar trebui să dai direct în el. Știi, mai are chestiile la care îi dau viață. Nu contează, acum e doar de... Nu contează. Acum e doar de nu contează, da. Hit. Băi, să ferește. Vedeți, animalul are șarcă encantat. Nu contează. Umblă cu hack-uri. E hack-uri. Game mode doar. Să-l bați imediat. Dați mai ia ceva. Și Bă, acum tragi parcă mai bine când ești obosit. oricum, cât e ceasul? Ceasul e doar 4 și 9 minute. Da, deci noi la 4 dimineața jucăm Minecraft. Dota, CS și Orice joc găsim, noi trebuie să jucăm neapărat. tocmai. Și dacă aveți ceva recomandări pentru jocuri, nu ne supărăm. Yep, și mai are jumate. Știi, parcă aș termina eu o sticlă de vodka și mai e jumate. Ok, bă, se ține pizda, mersi. Da, mă. Știi că o să trebuia să-l bat ca să pot să mă duc în lumea reală iar. Logic. Și termin tot pe scena ta fabuloasă. Da, normal. E cam shiny scena. Oricum e foarte ușor cu bătul dragonul. De s-ar apropia, știi? Dar nu contează. Tot te dau. Bă. Da, And- și Nu-i Da. lasit. Și asta de... e animația când moare. Ok. O să aveți jos foarte, foarte mult XP, care eu nu-l văd normal. Așa, și după cum vedeți sus, aveți oul de dragon. Dacă o să dați click dreapta pe el, nu o să puteți să-l luați, că dispare. Unde-i? Ah. Și dacă vreți să luați, puteți să faceți ceva în gen. Săpați două cubulețe. Așa. Și aici o să trebuia să puneți o torță. Și spargeți simplu. Și ați luat ouul. Care nu știu ce se poate face cu el. Da, decorații. Bă, îmi place portalul. Și... Și cam asta a fost. Hai să terminăm și Minecraft-ul. Da. Ne vedem în alt tutorial făcut de Wiz și Yellow. La revedere! La revedere!